Nicodim cel Sfințit de la Tismana este un sfânt bine cunoscut din România. Dar mai puțin cunoscute sunt minunile lui ciudate și secretul din spatele lor. S-a născut în 1320, undeva în sudul peninsulei balcanice. Când s-a născut, era doar un copil obișnuit. Dar era din rude mari împărătești, înrudit atât cu domnii Serbiei, cât și cu cei ai țării românești. Numele de călugăr, Nicodim, l-a ales când a fost trimis ca adolescent la o mănăstire de pe muntele Athos. A avut noroc să fie acolo de-a lungul următoarelor decenii, pentru că suntem în secolul XIV și ciuma neagră tocmai ajunsese în Europa, provocând moartea a între 1 și 2/3 din populație. Mai târziu în viață, conexiunile de familie l-au ajutat să fie invitat în țara românească ca să-și împărtășească know-how-ul căpătat la muntele Athos. Se spune că a intrat în țară direct cu o minune. A traversat în mod miraculos Dunărea, plutind pe rasa călugărească. De aici încolo a făcut minuni peste minuni, a tămăduit oameni, a mers prin foc, s-a luptat chiar și cu un balaur. Sunt balaur! Balaurul a fost înlocuit de un șarpe, în alte versiuni ale poveștii. Uneori, elementele fantastice ale poveștilor bisericești sunt înlocuite cu versiuni mai ancorate în realitate. Cum este și cazul cultului Sfântului cu cap de câine, care a fost ascuns sub preș în ultimii 100 de ani. Un alt miracol oficial al Sfântului Nicodim este blestemul pe care l-a pus peste satul Ponoare. Aparent, oamenii de acolo nu doreau ca Nicodim să construiască o mănăstire lângă satul lor, de teamă că vor deveni sclavi. Asta l-a enervat groaznic pe Nicodim. Călugărul prin foc mergător și omorător de balauri a purces să-i blesteme să trăiască numai de pe urma piei de capră și apa lor să fie atât de stearpă încât nici broaștele să nu trăiască acolo. Dar și-a păstrat cele mai bune miracole pentru bătrânețe, când marele împărat Sigismund a vizitat Tismana. La un ospăț în cinstea împăratului, Nicodim nu a transformat apa în vin, ci friptura de purcel în păstrăv. În scurta vizită a lui Sigismund, Nicodim a mai avut timp pentru încă 2 minuni. I-a vindecat fiica, chinuită de un duh necurat, deși împăratul nu avea copii în momentul în care a vizitat Tismana, și l-a impresionat pe Sigismund mergând ore întregi prin foc, până când acesta a acceptat să se convertească la ortodoxie. În ciuda tuturor acestor miracole, călugărul a trebuit să aștepte 550 de ani ca să fie canonizat. A fost făcut sfânt al Bisericii Ortodoxe Române în 1955, sau cel puțin degetul lui arătător a fost canonizat. Se spune că restul corpului ar fi fost furat la un moment dat de către muntenegreni. Nu e clar de ce. Sau că ceilalți călugări l-ar fi rătăcit. Sursele diferă în privința asta. Oricât de bizar este miracolul transformării porcului în pește, și mai bizar este miracolul blestemului pus peste satul Ponoare. Oare de ce le era frică sătenilor că o să fie transformați în slugi? Într-un Hrisov din 1385, voievodul Dan I alocă mănăstirii Tismana o serie de bunuri, transferate de la cealaltă mănăstire a lui Nicodim, Vodița. Printre ele se numără 10 foi de brânză, 10 cașcavale, 10 așternuturi, 10 încălțăminte, 400 de găleți de grâu
și 40 de familii de romi, aflați în sclavie. Aceasta este prima atestare a sclaviei romilor în țările române. Cu mănăstirile lui Nicodim încep cei 500 de ani în care romii au fost ținuți în sclavie de către stat, biserică și boieri. De figura lui Nicodim se leagă atât primele mănăstiri din Valahia, cât și începutul sclaviei romilor. Iar asta nu este o coincidență. Cele două istorii sunt împletite. Până în 1856, când sclavia a fost interzisă, biserica a rămas unul din cei mai mari proprietari de sclavi, iar mănăstirile au avut robi până în ziua abolirii. Dacă mergi azi să vizitezi mănăstirea Tismana, poți găsi acolo un muzeu dedicat tezaurului, icoane cu Sfântul Nicodim, mormântul lui, gol, o cutie cu degetul lui arătător și peștera unde s-a luptat cu balaurul. Pardon, cu șarpele. Începând din 2016, găsește acolo și o plăcuță care marchează 160 de ani de la interzicerea sclaviei, dar nu menționează niciun cuvânt despre rolul lui Nicodim sau al mănăstirii Tismana sau despre răspunderea bisericii pentru cei 500 de ani în care a deținut oameni. Foaie verde de o sulfină, la Tismana într-o grădină, mi-a prins dorul rădăcină și dragostile tulpină, și-aș vrea să-mi iau acasă rădăcinile nu lasă, și-aș vrea să-mi iau cu mine rădăcinile țin bine, rădăcinile